Cosmina, te iubesc. Știu, am cam exagerat puțin cu mesajele acestea, dar ești viața mea și te iubesc. Fără tine nu știu ce mă fac. Tu ești viața mea. Iar împreună suntem BFF. Fără tine sunt o simplă fată. Dacă tu nu ești lângă mine, eu nu știu ce să fac. Nu, eu te ador și te iubesc, scumpa mea BFF. Ești cea mai bună BFF din lume. Check. Ok, deci este un singur mesaj. Ok, ați văzut ceva ce nu trebuia, un mesaj care nu trebuia să-l vedeți. Și da, am să pun pe câteva videoclipuri ce le-am trimis. Bine, pe unul. Iubesc nebunul. Cred că puteți și voi să citiți, dar da. Da, te iubesc, ești viața mea, să știi că fără tine nu sunt nimic și te iubesc enorm de mult. Chiar nu știu ce mă fac eu fără tine, BFF. Ok, aici am să închid. Ok, hai să vedem ce scrie BFF, că mi-a dat un mesaj. Când e ziua ta? I-am zis. Ziua mea este pe 27 iunie. De ce? De ce mă întrebi asta, BFF? Oh, fiindcă are o surpriză. Ok. Da, scuzați aceste sunete, doar că am o persoană lângă mine care nu stă locului, adică un copil. Și da, nu am ce să-i fac. Da. În fine, nu contează ce am spus. Ok, păi Cosmina, nu știu ce surpriză vrea să-mi facă. Dar da, chiar habar n-am.
Da, fac ce s-a auzit. S-a auzit o scriptură ciudată în geam. Nu cred că s-a auzit și pe filmare. Dar eu ocultează. Este ora 10 când filmez eu. Știu să mă mai auziți din când în când. Căscând. Bine, este aproape 10 fără 19 minute. Și da, am să vă arăt care este șarpele Teo. Este un șarpe. Și da, până ce scrie Cosmi. Ok, bun, păi nu mi-am mai scris nimic, așa că pa!